Bună ziua, oameni buni, ne aflăm la podcastul Libera Gândire și astăzi l-am ca invitat pe Claudiu Gilean Chircul, autorul Secretele Zeilor. Claudiu s-a născut în 1981 în România Galați, a terminat facultatea și masterul în comunicare jurnalism, lucrând astfel câțiva ani în presa scrisă, radio și televiziune. Claudiu este pasionat de misterele vieții, în special trecutul, pe care îl studiază pentru a afla ceea ce se petrece în prezent și, bineînțeles, a influența viitorul. Claudiu este interesat în mod special de tot ceea ce ține de religie, mitologie, ocultism și cele mai misterioase aspecte ale vieții care trebuie studiate pentru a înțelege lumea și, bineînțeles, viața. Claudiu, ne auzim? Ești cu noi? Da. Aici sunt. Bun, mă bucur că ești alături de noi și că ți-ai răpit din timpul tău pentru a împărtăși din bagajul tău de informații cu noi. Și acestea fiind spuse, aș dori să nu mai pierdem timpul și să trecem direct la prima întrebare, care sună în felul următor. De cât timp studiezi istoria? N-aș ști să spun exact istoria. Nu studiez istoria în special. Studiez viața în general, cu cele mai ascunse aspecte ale ei, să spun așa. Bineînțeles că și istoria face parte din aceste aspecte ascunse. Istoria o prefer, să spunem, mai mult pe cea neoficială. Bineînțeles că și în cea oficială găsim amănunte importante, dar, după cum bine știm, istoria e scrisă de învingători și de multe ori nu poate fi decât subiectivă. Deci, nu știu, studiez viața cam de când mă știu, pe mic. Da, foarte frumos, foarte frumos. Păi, de unde dorința asta? Uite, de ce tocmai ai ales să te duci pe trecut, să studiezi istoria? Ce te-a motivat? Am citit ceva de mult. Nu mai știu exact de la cine, dar am citit ceva, spus de un om mult mai inteligent decât noi, asta e clar. Cineva care spunea că pentru a putea înțelege prezentul și a putea clădi viitorul, este necesar să cunoști trecutul. Și am început să studiez trecutul atât cât am putut. Am început cu basmele copilăriei, basmele românești, am trecut la mitologia greacă, legendele Oedipului al lui Alexandru Mitru, pe care probabil o cunoaștem cu toții. Am trecut și la alte religii, mai puțin cunoscute. Bineînțeles și creștinismul, pentru că am avut niște bunici credincioși. Și uite, așa s-a ajuns până la urmă și la istorie, care este doar un hobby. Pentru mine nu pot spune că am studiat într-un mod profesionist, e doar o pasiune. La fel ca toate celelalte aspecte ale vieții. Foarte frumos. În primul rând, aș dori să fac o precizare pentru ascultătorii noștri. Dacă cumva se aud câteva zgomote de fundal, bormașini și lucruri de genul acesta, să nu se sperie, lângă mine să fac un pic grenevări. Asta e situația, astea sunt condițiile, asta facem. Bun, următoarea întrebare, că toți suntem la istorie, da? Ai putea totuși să ne explici ce este istoria? Poate fi ea folosită ca armă sau scut? Asta cu ce este istoria n-aș putea să-ți explic eu. Dacă vrei o definiție, bănuiesc că există în text. Dacă poate fi folosită ca armă sau ca scut, depinde cine o folosește. După cum se știe, istoria e scrisă de învingători. Și de multe ori este scrisă în așa fel încât să servească anumitor interese. Interese ale respectivilor învingători. Poate fi folosită ca armă dacă vorbim despre, nu știu, ascunderea identității culturale a unui popor, despre ascunderea trecutului său. Ca scut, da, pentru cei care își doresc să-și protejeze atât identitatea cât și istoria, pentru a-și păstra amintirea ceea ce sunt ei cu adevărat, atunci pot spune că poate fi folosită ca scut, deși mi se par puțin ciudățele comparațiile astea, armă sau scut. Istoria este până la urmă. Nu pot eu cel puțin să stabilesc dacă este armă sau scut. Istoria este ceva. Ceva care poate fi subiectiv sau obiectiv. Sunt niște cronici ale trecutului nostru. Cât de adevărate sunt acele cronici, asta nu putem ști cu siguranță.
Exact, da. Dar dacă vrei tu, poate fi și arbă și scut și orice. Da, da. Păi, uite, următoarea întrebare ar fi în felul următor. Cine manipulează istoria și cu ce scop? Tu crezi că cineva manipulează istoria? Are interese ascunse? Tu ce crezi? Din câte se vede, da. Pentru că sunt multe, spre exemplu, artefacte, multe civilizații care, special mi se pare cel puțin în școală, se omit multe părți din istorie care oamenii ar trebui să le studieze, care ar trebui să le știe. Și nu știu dacă școala, în mod special, are interesul respectiv, cât sistemul, care este doar, cum să spun, școala fiind doar un fel de subordonat al sistemului, are interesul ăsta de a falsifica istoria și de a o manipula. De ce? Pentru că sistemul să manipuleze istoria. Pentru că ea gândește în felul următor, dacă eu, spre exemplu, zic, uite, Claudiu, de când îl știu eu, a fost un om rău, a murit ca un om rău. Da? Îi spun asta la copiii mei, ei necunosc în tine niciodată. Tu poate ai fost un om bun, dar eu am ceva cu tine, special. Te urăsc sau ceva, mi-ai făcut mie ceva, da? Copiii mei o să creadă toată viața mea că tu ești un om rău. Așa. În sensul ăsta. Bine, lasă exemplu, concret, sistemul ăsta care conduce, de ce vrea să manipuleze istoria? Pe asta te întreb eu. Că tu mă întrebi? Asta te întrebai și eu, mă gândeam că ai o răspuns. Da, păi ți-am spus, dacă e să fie răspunsul meu, special pentru a induce oameni în eroare, special pentru, cum să spun, am putea fi noi mai ușor controlabili. Înțelegi ce spun? Pentru că dacă ei vor afla o altă variantă a istoriei, ce știu eu, cu dragoni, cu zei, cu tot felul de lucruri, cu magii, cu lucruri care majoritatea oamenilor, ce sunt lucrurile astea? Despre ce vorbești tu acolo? Astea sunt conspirații, astea sunt nebunii, astea sunt... Ei nu cred în așa ceva. Înțelegi? Istoria este scrisă de învingători, după cum am mai spus. Prin urmare, istoria prezentată publicului trebuie să servească niște interese. Interese ale celor care conduc în momentul respectiv. Pentru că și istoria se poate schimba în timp, în funcție de sistemul care conduce. Cum am avut, de exemplu, pe vremea comunismului o istorie care glorifica trecutul nostru, nu era foarte departe de adevăr, în schimb erau hiperbolizate anumite aspecte ale istoriei. Și cum avem acum, de exemplu, după așa zisa Revoluție, o istorie din care văd că au și dispărut dacii, chiar văzem într-un manual de istorie de clasa a patra sau a treia, nu mai știu exact, era o singură pagină despre daci. Prin urmare, istoria se modifică în funcție de interese, iar interesele celor care ne conduc, clar, nu se bazează pe adevăr, nu pe adevărul prezentat masă. Pentru că, așa cum se spune, adevărul ne poate elibera. Iar interesul celor care ne conduc nu este să ne elibereze, ci din potrivă să ne subjuge. Și atunci e normal să modifice și istoria, încât oamenii să nu știe cine sunt, de ce sunt aici, care este rolul lor, de unde vin, unde se vor duce. Trebuie să știe doar ceea ce li se pregătește acum. Cum e în prezent, de exemplu, ni se pregătește o globalizare sub care este mascată noua ordine mondială, fără identitate proprie, fără cultură, fără tradiții, fără nimic, pur și simplu să fim cu toții un singur neam. Asta e teoretic. Practic, se ascund alte interese și în spatele acestei globalizări. Dar da, istoria este modificată din punctul meu de vedere. Păi și datorită faptului că istoria este modificată, asta ar reprezenta unul din motivele ce te-a motivat să scrii Secretele Zeilor? N-aș putea spune că asta a fost. Vezi, Secretele Zeilor, am început să scriu cartea asta pentru că am memoria scurtă. Sunt scurt în bandă, asta e.
adunam informații și le uitam. Așa că a trebuit să le notez. Dar nu le-am notat haotic, bine, în prima fază, da. Dar m-am gândit apoi să le dau o formă. Și, sincer să fiu, cartea s-a scris-o pentru mine. Dar pe măsură ce terminam fiecare capitol, m-am gândit să îmi împărtășesc și celorlalți, să îmi păstrez doar pentru mine ideile mele pe care le-am descoperit pentru mine, în speranța că vor ajuta pe cineva, cumva, într-un anumit fel. Și asta m-a motivat, memoria scurtă, nu neapărat. Da, nu a fost o dorință de asta, că vreau eu să schimb lumea, vreau să împărtășesc adevărul cu oamenii din jurul meu. Am înțeles, am înțeles. Am vrut să împărtășesc ceea ce am descoperit cu oamenii din jurul meu, dar principala cauza asta era, erau multe informații. Știu că am umplut două agende cu notițe pentru a scrie cartea și îți dai seama că nu puteam să le țin minte pe toate. Da. Așa am notat, le-am dat o formă cât de cât decentă, cât să se înțeleagă ce spun, dar în primul rând să înțeleg eu ce spun. Și normal că am vrut să împărtășesc și cu ceilalți ceea ce am descoperit. Poate și pentru un schimb de idei, poate unii mă completau, poate unii mă contraziceau, poate mi-arătau că greșesc, dar n-am avut idealuri atât de mari să schimb lumea sau nu știu, să redescopăr eu America și apa caldă. E prea mult spus. Până la urmă, dacă pot ajuta pe cineva cu ceea ce scriu sau cu ideile mele, este foarte bine. Dar să ne gândim că o să schimbăm lumea printr-o carte, mai greu. Putem schimba o mică parte din lume totuși, sau putem ajuta, nu neapărat schimba. Putem ajuta într-un fel. Da. Păi uite, dacă tot am ajuns la secretele zeilor, eu, parcurgându-ți cartea, am întâlnit termenul de eon. Ai putea să ne explici ce sunt aia eoni? Ce este ăla, un eon? N-ar putea să explice nimeni cu exactitate ce este eonul. Eonul este luat din gnosticism. Nici gnosticii n-au putut să explice exact. Sunt niște ființe, niște entități materiale, asta este clar. Dar ce anume sunt forme de energie, idei, concepte, percepții, nu s-a putut găsi o definiție exactă a lor. În principiu sunt niște entități pure energetice, spirituale, eterice, care, conform gnosticilor și altora, trăiesc în mai multe dimensiuni imateriale, paralele cu lumea noastră materială. Dar o definiție clară, ți-am zis, nu putem găsi. Sunt niște ființe. Am înțeles. La un moment dat, tot la fel, mă uitam la un serial pe care îl recomand și ascultătorilor noștri. Se numește Midnight Gospel. Și tot la fel, era la un moment dat în episod, dacă nu mă știu, era episodul 2 sau 3, în care, ca și cum ieșea dintr-un alt eon, care era reprezentat tot la fel ca un fel de entitate, un alt eon, noul eon, dar eonul era prezentat în sens de epocă, de era. Noul eon. Eonul există și în dexul nostru, este luat de la greci și are și sensul ăsta de perioadă foarte lungă de timp. Am înțeles, am înțeles. Bun, păi dacă toți suntem la eon, da? Am mai întâlnit și am mai auzit de termenul de arhont și arhonți. Ce sunt ei? Tu ce crezi că sunt? Te întreb pe tine. Păi, uite, dacă să-mi iau așa o idee, da? Deci dacă e unul, este, o putem asemăna cu o perioadă de timp, înseamnă că arhontul ar putea fi cineva care a trăit în perioada aia de timp sau o unitate mai mică de timp din acea perioadă mare de timp care se numește eon. Deci eonul ca perioadă de timp este altceva. Eonii gnosticilor nu se refereau la perioade de timp, se refereau la niște entități materiale, așa cum ți-am spus, n-au nicio legătură cu timpul. Arhonții nu există decât la gnostici. La alte culturi nu am întâlnit nici... Bine, am întâlnit ceva asemănător, bineînțeles, dar ținând cont că doar gnosticii numeau arhonți, nu cred că avem vreun motiv să ne referim la aceste entități
ca fiind arhonți. Putem să le spunem oricum altfel, putem să le spunem demoni, nu știu, entități malefice, dar arhonți, nu știu, mi se pare... Da, da. Nu-mi place cum sunt. Și mi se pare inutil să vorbim despre arhonți. Arhonții nu există. Există ceva în gnosticism, o idee care a fost preluată din alte religii, ca mai toate ideile, de fapt, gnostice nu au reinventat ei roata și nu au redescoperit focul și apa caldă, pur și simplu au luat niște idei din alte religii mult mai vechi ca ei. Dar arhonții, de fel să-i numim alt. Am înțeles, am înțeles. Păi uite, dacă toți suntem aici la eoni, lumii materiale, ai putea totuși să ne spui cum a apărut lumea asta materială în care noi ne aflăm? Cum a apărut lumea, universul ăsta? Păi eu de unde să știu? Ce variantă preferi? Varianta științifică, religioasă? Avem doar ipoteze. Varianta care tu crezi că este cel mai aproape de adevăr? Varianta cea mai apropiată de adevăr, din punctul meu de vedere, mi se pare cea a gnosticilor, care vorbeau despre, cum spuneam, o lume a eonilor, a acestor ființe, imateriale. Eoni născuți dintr-unul singur care s-a divizat, cât s-a divizat până la un moment dat. Unul dintre eoni, numită de gnostic Sofia, a păcătuit într-un anumit fel, punctul de vedere al gnosticilor sau, de fapt, al celorlalți eoni. A fost creată lumea materială ca închisoare pentru Sofia. Ea a început să creeze viață rupând bucăți dintr-un eon și închizându-le aici în materie, să creeze viață, adică spirite. Și astfel lumea noastră materială a devenit populată cu tot felul de miliarde și miliarde de ființe micuțe prinse în această închisoare a Sofiei alături de ea. Într-un final au apărut și zei, într-un final, dacă ar fi să ne luăm după știință, după câteva miliarde de ani, au apărut și zei, tot bucăți din Sofia și din acel eon din care a smuls iar restul spiritelor, zei care au făcut o felul de tâmpenii aici, în lumea noastră, tâmpenii pe care le dezbat pe larg în secretele zei. Păi uite, dacă tot am ajuns aici și ai pomenit zei, ai putea să ne clarifici ce sunt ei de fapt, ce sunt entități imateriale, materiale, cum acționează, cum procedează? În principiu, toate ființele sunt imateriale. Aflate aici în lumea tridimensională, au un înveliș carnal, să spunem, de cele mai multe ori, dar un înveliș material se potrivește mai bine acest termen, pentru că și plantele sunt mici, animale, nu doar oameni. Zeii, ca și noi, și ca eonii din care s-au născut, sunt entități imateriale, în esență. Dar pentru a putea fi închiși și aici, în închisoarea Sofiei, au nevoie de corpuri materiale, la fel ca în veciți. Să spunem că nu ar fi o diferență foarte mare între zei și oameni la nivel energetic. În principiu suntem cu toți entități imateriale. Se pare că ăștia ar fi niște cantități de energie mai mari decât noi. Iar o diferență majoră este că dacă noi oamenii uităm între vieți, uităm tot despre viețile anterioare, despre locul nostru de origine, despre viață, de fapt, zeii au capacitatea de a-și păstra aceste aminti. Și cam asta ar fi mare diferență dintre noi și ei. Adică la noi, la fiecare naștere, se face o resetare a memoriei. Oamenii trebuie să o ia de la început, cu învățatul. Va învăța atât cât se va permite în această viață lumească, materială. Pe când ei, trăind sute de mii de ani, își păstrează toate aceste informații, motiv pentru care sunt mai dezvoltați decât noi, dezvoltați din anumite puncte de vedere. Păi uite, dacă tot ai făcut o comparație între zei și oameni, ai putea să ne spui oamenii, ce sunt oamenii, cum au apărut ei? Depinde ce variantă preferi. Dacă vrei varianta creștinilor, au apărut oamenii din pământ, când s-a gândit Dumnezeu la un moment dat să facă din pământ niște oameni care să păzească o grădină. Dacă ne luăm după sumerieni,
Oamenii au apărut ca să muncească în locul zeilor. Dacă ne luăm după știință, oamenii au apărut pur întâmplător din cauza evoluției, dintr-un rămoș comun al nostru și al maimuțelor. Nu știu, variante sunt multe. Am Te rog. înțeles. Am să mă repet aici, am să spun pe aceea care tu crezi că este cel mai aproape de adevăr, din punctul tău de vedere. Complicat. N-aș putea să spun cu siguranță cum au apărut oamenii, de ce. Nici nu mi-am recitit cartea, sincer să spun, nu mai știu ce am debitat acum mulți ani, pentru că am început să o scriu în 2010, parcă 11, și am terminat în 2017. Tu care ai recitit-o mai recent, ar trebui să știi. Ar trebui să-i dau. Zi-mi tu ce am scris eu în carte. Păi, eu din cartea ta am înțeles că oamenii au fost pur și simplu creați sub pretextul, da, de a munci în locul zeilor. Dar, după cum scrii și în cartea ta, oamenii au fost creați special ca și armată, ca și armă. Să putem fi folosiți ca arme la un moment dat în stadiul nostru de evoluție. Tocmai din cauza asta ne-a fost dat și creierul rațional. Pentru că, să zicem așa, șarpele a preferat metoda educației decât metoda dresajului. Pentru că cineva care este educat se pare că ar fi mai loial și ar îndeplini ordinele mai eficient decât cineva care e dresat. Nu știu. Așa zici tu. Nu sunt complet de acord. Bun. Bun. Acum, următoarea întrebare ar suna în felul următor. Stai că nu ți-am răspuns la întrebare. Îmi cer scuze. Ai răspuns tu. Mai zic. Da. Cam asta cred. Dacă e să combinăm puțin miturile sumeriene legate de facerea omului și chiar și pe cel biblic și altele, am aflat că, de fapt, zeii ăștia erau împărțiți în două tabere. Erau, pe de o parte, veghetorii, cei decăzuți, cei pedepsiți, zeii născuți direct din Sofia, eonul decăzut, cel care a păcătuit și care a fost închis în lumea materială. Pe cealaltă parte, avem zeii celești, cei care proveneau direct din mari eoni celești. Cele două tabere s-au cam bătut aici pentru supremație. În principiu, veghetorii vreau să scape și să se întoarcă acasă în dimensiunile eonilor. Rolul celeștilor era de a-i ține aici. Pentru că veghetorii erau în inferioritate numerică pe la începutul istoriei zeilor, au creat oamenii ca soldați. Nu au putut să creeze oamenii decât cu aprobarea celeștilor, prin urmare au avut nevoie de o scuză, cum ar fi cea pe care ne-o prezintă sumerienii. Oamenii au fost creați să muncească în locul zeilor. Zei care erau supuși de zei veghetori, supuși la muncă silnică de către celești, la un moment dat s-au revoltat, nu au mai putut să facă față și au cerut să se inventeze o nouă ființă care să muncească în locul lor. Astfel, Enki, conducătorul veghetorilor, alături de sora și soția lui Ninursag, a făcut oamenii, aparent pentru a munci în locul zeilor. Dar planul lui secret era de a-și face o armată, de a-și crea noi soldați care să lupte împotriva celeștilor, soldați pe care a încercat să-i dezvolte cam cât timp a trăit el aici pe pământul ăsta. A făcut foarte multe experimente pe oameni, a făcut foarte multe încrucișări, inclusiv între oameni și animale, între animale din specii diferite. A făcut tot posibilul să-și creeze soldații perfecți. Ne-a dat și rațiune, din fericire sau din păcate, depinde cum privim lucrurile. Bineînțeles, pentru a asculta ordinele și neapărat pentru că e mai docil un om inteligent decât un animal. Chiar nu. Dacă ne uităm puțin în jur la ce se întâmplă astăzi, vedem că oile sunt mai docile decât liberi cugetătorii. Dar avea nevoie de ca omul să aibă o mică doză de inteligență pentru a putea asculta ordinele. Ordine care includeau
și anumite secrete ale zeilor, secrete pe care le-a împărtășit Enki și fiul său, le-au împărtășit oamenilor, cum ar fi, nu știu, ritualuri magice, de exemplu, de care aveau nevoie veghetorii pentru a fi readuși în lumea noastră atunci când erau trimiși în alte dimensiuni. Păi uite, dacă toți suntem aici, dacă fix se leagă de următoarea întrebare. Cine crezi tu, din când ne-a influențat mai mult, celeștii sau veghetorii, pe noi ca oameni? În evoluția noastră, în felul nostru de a fi, de a ne dezvolta. În primul rând, veghetorii, cred eu. În primul rând, veghetorii, pentru că ei ne-au creat, ei ne-au modificat, ei ne-au dat secretele zeilor. Celeștii nu prea și-au bătut capul cu oamenii o bună parte din timp, până când armata veghetorilor a crescut și atunci au trebuit să se lupte inclusiv cu oamenii. Atunci ne-au dat ceva mai multă atenție în al doilea mare război a zeilor. Exista și un ordin al împăratului suprem, pentru că atât veghetorii cât și celești erau conduși de o divinitate supremă numită Anu de Sumerieni și Anu de popoarele acadiene din Mesopotamia. Anu avea o regulă pe care a introdus-o mult mai târziu, după cele două războaie ale zeilor și ale oamenilor, prin care a interzis tuturor zeităților să nu mai interfereze într-un fel cu evoluția oamenii. În momentul ăla, celeștii, care erau foarte ascultători, au preferat să ne lase în pace, veghetorii au preferat să ne influențeze în continuare, dar pe ascuns. Aparent, respectând regula împăratului. Deci, cred că veghetorii ne-au influențat cel mai mult și cred că încă ne influențează în ziua de astăzi. Ceea ce se vede totuși, cât de cât. Exact. Exact, perfect de acord. Păi, dacă vorbim veghetori și celești, da, de ambele tabere, care crezi tu că sunt zeii principali cu care noi ca omenire am avut de-a face încă din cele mai vechi timpuri? Hai să-i numim totuși cu nume, ca lumea să înțeleagă despre cine vorbim. Păi, avem împăratul Anu, așa cum am spus. Liderul suprem al universului, al lumii materiale și al lumilor imateriale, după cum susțin multe religii antice. Avem conducătorii celeștilor pe Enlil, fiul împăratului, fiul său Ninurta și soția sa Nihursag, luată din tabăra veghetorilor. Deci ăștia ar fi Enlil, Ninurta, Nihursag. Pe partea cealaltă avem veghetorii, conducătorilor pe Enki, zeul înțelepciunii și al fertilității, cu cei doi copii ai lui, Marduk și Iștar. Cam ăștia ar fi principale. Mai există pe undeva prin istoria ascunsă și Nabu, fiul lui Marduk și al lui Iștar, nepotul lui Enki și ultimul zeu al înțelepciunii, dar nu poate fi pus pe aceeași latură cu marii zei. El era pe acolo, avea un rol minor, nu ne-a influențat chiar atât de mult, dar cât de cât există și el din istorie. Da. Bun. Păi, dacă tot acum am aflat cine sunt ei, da? Ai putea totuși să ne spui cam ce rol au jucat. Uite, dă-ne câte un exemplu de un lucru important pe care l-a făcut fiecare. Că ei au făcut multe lucruri, după cum bine arăți și în cartea ta. Dar măcar câte unul la fiecare care l-au făcut și ne-au influențat pe noi. Personal. Nu știu, chiar nu un lucru important pe care l-au făcut. Habar, depinde ce înțelegi tu prin important. Ca să, spre exemplu, Enki, când Enlil a început să dea cu molime peste oameni și așa mai departe, Enki a găsit antidoturi sau a scos fix din codul genetic acele structuri care erau vulnerabile la acei virus. Ceva de genul ăsta, la asta mă refeream. Vă spun exemple, ar fi multe, acum depinde cât de importante le consider. Enki și Nihursag au creat omul, au creat, de fapt, corpurile oamenilor, pentru că spiritele erau rupte din Enlil, așa cum a făcut Sofia înainte. Marduk, fiul lui Enki și al lui Nihursag,
a condus armata veghetorilor în cel de-al doilea război al țeilor, război care s-a terminat cu un potop stabilit de Enlil și aprobat de Marele Împărat Anu. După moartea lui Enki, Marduk a primit conducerea pământului, și pentru care s-a bătut și încă se mai bate cu sora lui Ishtar. Nu știu să spun, important. Uite, Nabu a fost responsabil cu facerea noii generații de oameni, Homo sapiens sapiens. Nabu, care ți-am zis că nu apare foarte des în mituri sau în istoria alternativă, dar a jucat și el câte un rol pe aici, pe acolo. Nu știu ce să zic. Multe exemple, dar mai spui și tu. Enlil, la un moment dat, în timpul cel de-al doilea război al zeilor, în timpul erei glaciare, a creat niște molime care să atace oameni care reprezentau în acea vreme armata, partea principală a armatei vegetorilor. Enki a reușit să identifice genele vulnerabile la virusul lui Enlil și să le elimine din codul nostru genetic. Fapte ale zeilor sunt multe, care probabil au importanța lor, n-aș ști să zic. Poate o să discutăm mai pe larg despre acest subiect în episoade următoare. Acum, următoarea întrebare ar fi în felul următor. Dacă tot am aflat cine sunt zeii, cam cum acționează ei, cum ne-au influențat noi ca oameni, da, ca umanitate, am fi avut posibilitatea să ieșim din sfera lor de influență, să nu fim influențați de ei, să pur și simplu să trăim fără influența lor, liber oarecum. Ei, nu prea. Noi am apărut aici pe planeta lor. Planeta pe care au fost închiși. Până și creștinismul sugerează asta în momentul în care spune că Dumnezeu a creat primii oameni pe Adam și Eva pe planeta pe care a fost aruncat Lucifer cu îngerii lui răzvrătiți. Planeta a fost a lor, de aia s-au și luptat pentru supremație, ambele tabere. Da. Noi suntem neimportanți pentru ei. Noi am apărut aici pentru ceva, dar n-am fi avut cum să evităm influența lor. În primul rând, nu ar fi existat noi dacă nu erau ei. Și în al doilea rând, chiar nu cred că putem să fim cu adevărat independenți. Pentru că, nu știu, luând doar istoria din ultimii 6.000 de ani, să spun, influența zeilor se vede în continuare, chiar dacă ei au rămas ascunși, așa cum am spus, pentru a asculta ordinul lui Anu de a nu interfera pe evoluția noastră. Influența lor se vede și se vede chiar și în prezent, în evenimentele din prezent. Și nu cred că am avea noi vreo șansă să ne eliberăm cumva de influența lor. Părerea mea, sper să mă înșel. Și eu sper să te înșel. Bun, acum că am aflat până la urmă rolul, cât de cât am aflat cam ce suntem noi ca oameni, nivelul nostru, ce sunt zei. Aș dori să te întreb, am auzit în repetate rânduri vorbindu-se despre o lume din adâncul oceanului, da? Există o lume în adâncul oceanului? Au zei vreo legătură cu ea? În multe culturi există o lume subterană. Inclusiv în religiile vechi, în care se spunea că Enki avea o casă subterană, avem și acum, cea mai cunoscut ar fi regatul Agartha, care are capitala la Shambhala. Nu știm dacă există cu adevărat o lume subterană, știm doar că foarte multe culturi specificau, vorbeau despre această lume. Această lume care poate avea intrări și prin oceane. Deci, nu e neapărat o lume subacvatică, submarină, sub ce vrei tu, ar fi o lume subterană care ar avea chipurile și un mic soare în interior, dacă e să ne luăm după relatările mai noi, să spunem, cele de prin secolul 18, 19, 20. Nu știu ce să zic. Sincer să fiu, nu a fost nimeni acolo să ne povestească, să ne spună că a găsit într-adevăr lumea subterană sau nu, dar dacă într-adevăr ar exista, ar fi
lumea în care au fost închiși zeii veghetori, conform miturilor, în momentul în care celeștii au preluat conducerea Pământului, au vrut să scape pe ăștia, nu puteau să-i gonească de pe planetă, clar, planeta fiind închisoarea lor, așa că i-au mutat undeva în subteran. Și acolo ar trăi chipurile și astăzi și mai scot capul din când în când, pe ascuns, pentru a ne mai influența puțin în lupta lor pentru controlul planetei. Am înțeles. Tu oarecum ai răspuns și la următoarea mea întrebare, pentru că următoarea întrebare era legată fix de Agartha, de acea lume subterană de care toată lumea vorbește, care presupun că în creștinism ei o numesc iad, da? Așa cred că îi spun în creștinism. Și mi-ai răspuns și la această întrebare. Uite, aș dori totuși să nu lungim acest episod cam mult și poate la întrebarea asta o să facem un episod următor, dacă îmi promis că îți vei răpi din nou din timpul tău sau măcar vei încerca să-ți repești din timpul tău pentru a face un episod următor. Pentru că următoarea întrebare sună în felul următor. Unde se află zeii și ce fac ei acum? Grea întrebare. Înțelegi? Tocmai din cauza asta spuneam că este de vorbit. Teoretic, foarte. Să încerc să dau un răspuns pe scurt. Da. Teoretic că zeii celești au plecat de aici, în casa lor, sau casele lor, în acele dimensiuni imateriale paralele, lăsând totuși pe unii dintre ei aici, aproape, pentru a supraveghea. Pentru a supraveghea pe veghetori. Veghetori care ar fi rămas aici. Poate chiar în acea lume subterană, poate în niște dimensiuni paralele, cel puțin mari zei, conducătorii veghetorilor. Miturile spun că Enki a fost închis într-o astfel de dimensiune și că fiul său Marduk a tot încercat să-l readucă în lumea noastră. N-a reușit. Se spune că încă ar încerca. Poate că asta încearcă să facă cei de la CERN acum, cu acceleratorul lor de particule, să deschidă un portal către lumea imaterială în care este închis Enki. Se pare că cei doi mari conducători ai veghetorilor care au rămas aici s-au întors. Ishtar probabil s-a întors în 2014, despre Marduk nu știm exact ce a făcut, ce s-a întâmplat cu el, dar este posibil să se întorc și el acum de curând, poate chiar anul ăsta. Crezi că exploziile care s-au întâmplat recent ar avea vreo legătură cu ei? Nu cred. Cel puțin legătură directă, nu. Nu cred. Am înțeles. Am înțeles. Cred că ce se întâmplă acum pe plan global, adică falsa pandemie și multe alte evenimente, viitoare recesiune, viitoare războaie, cred că fac parte din planul celor doi conducători ai veghetorilor, Marduk și Ishtar, fac parte din războiul lor, lupta lor pentru supremație, pentru conducerea Pământului. Tot ei, din câte am observat, pun la cale acum și o falsă apocalipsă, adică pregătesc scenariul din apocalipsă, pe care îl vedem în evenimentele actuale. Dar nu știu dacă chiar orice eveniment din lumea asta are legătură cu planul lor. Exploziile alea ar putea face parte din planul cuiva, dar nu cred că din planul zeilor. Am înțeles. Dar astea aflați pe larg cea de-a doua carte a seriei, Demonii Roșii în Montane, despre care poate o să vorbim într-un episod următor. Cu siguranță, cu siguranță, dacă tu ești dispus, cu mare drag, eu te reaștept la acest podcast și da, uite, chiar este o idee foarte bună, poate episodul următor va fi fix despre Demonii Roșii și Montane, o carte care merită citită, mie personal, m-a făcut să înțeleg mai bine totul ce se întâmplă, sunt mai relaxat după ce am citit, adică măcar, bă, știi că se întâmplă să schimbi mari lucru, poți să încerci, dar șansele Dumnezeu cu mila, știi? Și asta e, pentru că eu sunt sigur că oamenii deja au înțeles cam despre ce este vorba, cam, cred că le-am oferit o introducere destul de amănunțită
poate nu chiar largă, dar amănunțită, zic eu, care să înțeleagă toată lumea despre ce o să vorbim în continuare. E o carte mare, Secretele Zeilor, ca să afle și cei care nu au citit-o. Am împărțit-o în varianta tipărită în 3 volume, în total la 1272 de pagini. Demonii Roșii în Montană este mult mai mică. Da. De pagini, 250-300, habar n-am. Stai să le arăt la oameni diferența, să vadă, da? În comparație cu capul meu, deci aceasta este Demonii Roșii Montane, da? Și aceasta este Secretele Zeilor, da? Și cam așa este de groasă, Secretele Zeilor. Și cam așa este de groasă Demonii Roșii Montane. Deci, practic, asta este o broșură în comparație cu Secretele Zeilor. E un fel de broșură, pentru că am vrut să o facă trecerea între Secretele Zeilor și Secretele Sionului, cartea la care lucrez acum. Și am zis totuși că ar merge și o carte intermediară, broșură. E impropriu spus broșură, ceva mai mic, ceva care să facă trecerea între evenimentele trecutului, care sunt în Secretele Zeilor, și cele mai din prezent. Până la urmă, la asta se referă Demonii Roșii Montane, la prezent. Iar în Secretele Sionului vom avea și trecut și prezent. Poate și ceva despre viitor, sper că nu. Dar nu știu. Sunt doar 10 capitole gata până acum. Mai urmează vreo câteva. Nu foarte multe. Că după aia ne învățăm, a? Am înțeles. Păi, Claudiu, eu îți mulțumesc foarte mult pentru timpul care ne l-ai acordat. Îți urez succes și spor în continuare în tot ceea ce faci. Eu îți apreciez munca, îndrum pe toți ascultătorii să intre pe secretelezeilor.ro și să se informeze, să studieze. Uite, asta îmi place la tine, pentru că, deși tu vinzi cartea, extraordinar de multe informații sunt gratuit. Oricine poate să intre să le citească, am văzut că ai acolo informații și în limba engleză și îndrum oamenii să intre acolo să citească și dacă ei consideră că este adevărat și sunt de acord cu ceea ce spui tu și au posibilitatea să cumpere cărțile, e o investiție care, după părerea mea, merită făcută dacă ești pasionat de tot ceea ce ține de conspirații, misterii, istoria alternativă, și facerea lumii, orice, religie, ocultism, mitologie, le încadrează pe toate. E o carte completă, după părerea mea, complexă, care pur și simplu, după ce o citești, vezi lumea altfel. Îți deschide ochii într-un fel sau altul. La anumite lucruri care erau sub nasul tău, dar nu le vedeai pentru că nu le știai interpreta sau nu credeai că înseamnă lucrurile alea. Asta pentru mine a fost efectul magic al cărții și din cauza asta o recomand cu drag. Mersi pentru recomandare. Și când ai timp pentru următorul episod, cu drag, și le urez și oamenilor până data viitoare liber la gândire.